Bunii mei, știm cu toții cât de important este să slăbim corect. Așa că, începând de astăzi, luăm lecții de psihodietă de la Anca Lungulesei, Sărumâna. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Și-ți mulțumesc că te-ai alăturat echipei noastre. Cu ce începem atunci când ne hotărâm să ținem un regim? Începem cu o curățenie în frigider, să scăpăm de toate ispitele, de da, toate lucrurile? Da, exact ca în casă, da? Întotdeauna, așa? Înainte de a ne reamenaja, trebuie să facem curățenie. Așa. Dar până la a face curățenie, este important să știm ce preferințe alimentare avem noi, adică ce ne place să mâncăm, okay, care sunt poftele pe care le avem, efectiv ce ne provoacă din punct de vedere alimentar sau nutrițional. Pentru că acolo vom lucra, da? Important este să facem niște alegeri echilibrate pe care tu, de exemplu, dacă de astăzi te hotărăști să ții dietă, să le și poți respecta. Adică să nu fie o corvoadă, să devină ușurință. Ah, păi așa sună, exact. Sună bine. Dieta, în general, înseamnă o corvoadă. Înseamnă privare, este, înseamnă lipsă. Înseamnă că e ceva ce tu vrei să faci și nu poți. Atunci mintea nu te sprijină. Și cumva fix atunci când vrei să te apuci de dietă sau când vrei să renunți la anumite obiceiuri alimentare, nu știu cum se întâmplă, așa, că viața, așa, universul, universul, Dumnezeu, ți le scoate în cale fix în momentele alea. Adică tu zici, domnule, săptămâna asta vreau să mănânc mai puțin, uh-huh, și în săptămâna asta te invită cineva la masă sau trebuie să mergi la o petrecere, așa sau este, ai ceva da, de făcut și zici, acum dacă tot am venit... Păi fii atent că mi-a ridicat mingea la fileu. Toată lumea când începe să țină dietă, pleacă de la premisa, gata, de astăzi înainte nu voi mai consuma următoarele alimente. Așa. Însă, noi trăim într-un context social. Noi suntem animale sociale, așa, da, avem nevoie de socializare. Practic, întotdeauna vom trece prin evenimente speciale, exact, prin nunți, că tot au început nunțile, corect, botezuri, sărbători. Nu știu, mă duc la mol, văd o vitrină, exact, de aia plină, exact, cu prăjituri, ce fac? Exact. Și atunci trebuie să găsești cea mai bună strategie și, de fapt, ăsta este rolul meu, să-i ajut pe cei de acasă, cum să procedeze tocmai în aceste situații. Adică ce faci efectiv când te întâlnești cu prăjitura de la mol și numai nu te strigă, haide, mănâncă-mă. Bun. Hai să începem cu această curățenie. Hai să începem. Toată lumea are un frigider acasă. Uite, avem și noi unul aici, exact, mare și frumos. Exact, mare și imens. Da? Acum, stai. Nu? Înainte de a deschide frigiderul, ce e important? Uite, o să lipesc un afiș aici. Așa, da. Sper să se vadă pentru cei de acasă. Așa. Și te rog să-mi citești, să-mi spui ce scrie. Stai puțin. Loc doar pentru adulți. Da. Tu alegi. Da. Adu-ți aminte că ești adult când deschizi frigiderul. Asta e. Și aici, wow, pe desenul cu frigiderul am pus ce? Un creier acolo. Un creier, da. Pentru Dar e legat, văd, la ce e asta, un USB. E băgat în priză. E băgat în priză. Așa. De cele mai multe ori când alegem, când răscolim prin frigider sau prin dulapul cu dulciuri, copilul din noi face asta, nu adultul. Deci partea rațională rămâne undeva agățată în altă parte, tu vii, răscolești repede, așa, mănânci, că ți-e poftă, că ți-e foame și apoi, după ce ai terminat, vine adultul și te ceartă. Măi, Cove, iar ai comis-o? Iar, da, și așa ai zis că ești la dietă. Și ai zis nu că ești la dietă și că nu mănânci. Exact. Nu ești capabil să faci asta. Așa e, da. Corect. Deci cunoaștem scenariul ăsta, nu mai vrem, pentru că scenariul ăsta este egal nereușită și majoritatea celor care sunt la dietă o simt pe pielea lor. Bun. Ei, practic, se pregătesc pentru nereușită. Ce vreau eu să fac este să învăț să reușească. Așa. Deci, înainte de a deschide frigiderul, citesc asta, exact, și zic, sunt adult. Așa, ah, și aici am pregătit aici un frigider ca acasă și te rog să alegi trei lucruri din frigider, care ție îți fac cu ochiul și fără de care crezi că nu ai rezista într-o dietă sau într-un plan alimentar. Ia să vedem ce ți-ar plăcea. Păi, de exemplu, n-aș rezista fără prăjitură. De asta. Super, o punem aici. Așa, pe cub. Ia să vedem ce mai... uite la... carne ceva, nu știu, la, uite, niște mezeluri, niște așa, de-astea, așa, pune-le, să zicem acolo, așa. Pune-le, se vadă, da. Al doilea și... și pâine, și pâinița, uite, și pâine, exact, și pâine. Super. Bun, acum. Așa. Închidem frigiderul. Ah, gata! Că explicăm un pic, să vedem de ce ai ales efectiv în felul acesta. Okay. Întotdeauna când suntem la dietă, trebuie să știm modalitatea în care mintea ta alege. Așa. Și ce alegere ai făcut tu acum în momentul ăsta, eu ți le traduc în felul următor. Yeah. Ție-ți plac foarte mult carbohidrații. Da. Când spun carbohidrați, mă refer la pâine, făinoase, orez, cartofi și, evident, dulciuri. Da. Și produsele care sunt prefabricate. Așa, adică nu carnea 100% naturală, integrală, ci un produs care a trecut printr-un proces de fabricație. Așa.
în momentul acesta îți va fi un pic dificil să intri, să te avânți așa într-o dietă, gata, de luni sunt la dietă. Gata, de luni, renunț la asta, mănânc doar castraveți. În patru zile eșuezi. Exact. Și nu despre asta e vorba. Și atunci, în momentul în care tu știi care sunt devierile tale, atracțiile tale, este foarte important să știi ce să faci. Și atunci, dacă tu ai atracție către zona asta de carbohidrat, care atunci când intră în organism se transformă în glucoză, da, fără doar și poate, deci este zahăr, este clar că ești la un ușoară dependență, să spunem, de zahăr. Da. Creierul tău se hrănește cu acest zahăr și trebuie să vii cu o contraofertă. Așa. Și recomandarea mea pentru tine este următoarea. Ia. Să integrezi în alimentația zilnică avocado, care este o grăsime extrem de sănătoasă. Așa. Este antiinflamatoare, da, și scade poftele. Deci... Atenție! Nu. M-ai cucerit cu avocado? Când am avut avocado? Așa. Dar cum, sub ce formă l-ai mâncat? În copilărie. Așa. Foarte des. Ok, deci nu face parte din obiceiurile tale, da? Da, da. Dar multă, da, lume să știe că trece prin asta și refuză efectiv și e normal. Mm-hmm. Pentru că avocado pentru mintea, da, ta este nefamiliar. Exact. Dar eu îți spun așa, fă un efort mic, da, pentru un succes mare. Bun. Adică nu mai vedea piedica, uită-te la, gândește-te la rezultat. Okay. Adică pune la contribuție mintea. Bun. Da? Ok. Să spunem că mă voi împrieteni, okay, cu acest avocado. Avocado, da? Bun. Deci aduce o sursă, da, sănătoasă de grăsimi bogată în omega-3. O altă sursă valoroasă? Așa, nu, pentru că eu te-aș întreba în felul următor. El arată neprietenos așa în prima fază. Da. După cum ce putem să-l pregătim? Asta zic, cum îl mâncăm? Da. Așa, deci o variantă, poate? Prima variantă pe care pot să o ofer este să-l tăiem efectiv și să-l integrăm în salată. Deci dacă avem salată verde, salată, de ce, okay, ne place nouă, spanac, roșii, castraveți, adăugăm acolo câteva bucățele, nu e obligatoriu să mănânci din start un avocado. Okay. El este foarte cremos. Teoretic și practic nu are niciun gust, deci practic el ia gustul alimentelor în care este integrat. Așa. Deci va avea, salata ta va avea gust de salată. Da? Da. O altă variantă foarte ușoară este sub formă de guacamole. Da. Pentru că dacă vorbim de guacamole, vorbim de usturoi și ceapă. Corect. Și tot ce are usturoi și ceapă are gust de mâncare. Asta e gustul copilăriei, guacamole. Sunt comisă. Guacamolele mi-aduc aminte de copilărie. Am și eu, mă scuzați. Sigur. Că intervin. Da, vă rog, vă rog. Da, eu încerc să-l ajut pe Cove. Deci el poate să mănânce chestiile alea, nu, de acolo, nu, plus, nu, avocado, nu, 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 sau nu, practic trebuie să la ei următor avocado, ce să aducă în dieta zilnică, astfel încât să nu mai poftească de fiecare dată la aceste alimente. Grăsimile sănătoase, okay, scad poftele. Deci grăsimile sănătoase reglează grelina și leptina, e hormonul sațietății, da, hormonul foamei, cu care toată lumea se luptă și care ne dă de furcă. Și atunci ce să aducem în dieta zilnică, astfel încât să nu mai simțim, să nu mai simțim nevoia. Am atâta, de deci ar fi avocado, da? Da. Ce alte grăsimi sănătoase? Ia să vedem ce mai avem pe aici. Ce mai avem? Evident, acolo, pentru iubitorii de dulce, am și o altă variantă. Integrați 2-3 curmale, atunci când simțiți nevoia de dulce, în special între, e un interval 11-12, 4 jumătate, 5 jumătate, când scade glicemia. Ai, atunci, bă, dar scade. Și toată lumea zice, mă, da, știi cum îmi scade? Aoleule, și dacă nu mănânci ceva dulce. Doamne. Și te înfingi într-o prăjitură, exact, ca să nu te duci. Întotdeauna eu le recomand celor cu care lucrez în psihodietă, țineți întors pe două mașini câteva curmale, da, sau la birou dacă mai mergeți. Așa. Sau în sertarul de acasă. Două, trei curmale fac diferența. Deci îți taie pofta de dulce, da, plus că curmalele sunt hrană pentru creier. Deci sunt foarte, okay, sănătoase pentru creier. Bun, bun. Curmale, am curmale, înțeles. Mai, da, departe, evident avem categoria de legume. Da, care, da, la merg, legume sunt toate. Și câteodată chiar simt nevoia, simt de nevoia, nu știu, o salată de asta de legume. Și în ce momente? Dezvoltă un pic să vedem. La masa de prânz, nu, așa, știu, în anumite zile. Sunt anumite zile în care, uite, de exemplu, aș mânca o salată verde cu ceapă, ridichi, castraveți. Super, că tot, da, a venit sezonul și simțim, exact, natural această nevoie. Exact, în uite, un alt tip valoros aici. Așa. La fiecare masă gătită, la fiecare masă principală, să aducem un aport de crudități, adică sub formă de salată. Să nu treacă nicio masă gătită fără o salată, cât de, okay, mic ar fi. Adică mănânci carne cu garnitură, da? Aduci o salată. S-ai de ce salată? Mâncăm în felul acesta? Pentru că aducem aport de enzime digestive, deci practic ne ușurăm digestia și aducem, enzimele se regăsesc doar în alimentele crude. Aha. Și atunci, dacă noi mâncăm mâncare gătită 80%, nu prea aducem enzime în organism. Zi-mi un lucru, așa, de exemplu murăturile. Așa, o, grozave.
merg, adică să spunem că mănânci, nu știu, niște carne, da, așa, da, și nu ai o variantă de salată verde, da, o salată de crudități, da, și găsești o salată de murături. E o variantă, da, bună? E alegerea foarte bună, pentru că murăturile, mai mult decât salata în sine, da, aduc aport de probiotice. Okay. Probioticele hrănesc bacteriile noastre intestinale. De ele depinde imunitatea organismului în mare parte și starea noastră de bine. Deci alegerea, ai trecut clasa. La sesiunea asta ai trecut clasa. Așa. Ce altă variantă? Ce mai avem? Uite, mai avem somon. Tot, okay, tot ca porție de bogată în omega-3, deci cel puțin o dată pe săptămână putem consuma somon, chiar de două ori. Important este să nu fie de cultură, să fie de captură. Aici ține de talentul fiecăruia, de unde se aprovizionează. Așa. Avem, evident, și ceva pui, putem să integrăm. Asta dăm afară. Eu aș vrea să scoatem ce nu păstrăm exact, în frigider. Da. Uite, nu asta, nu păstrăm. Prăjitura asta are și culoarea asta, nici nu mai vreau să o văd de aici. Exact. Nu mai vreau să o luăm cu totul. Așa. Uite și prăjitura. Bananele, ce facem cu bananele? E o discuție cu bananele. Că, exact. Unii spun că nu, alții că așa. Întotdeauna sunt discuții. Știi? Banana e bună sau nu e bună? Ea este valoroasă din punct de vedere nutritiv pentru aportul de potasiu. Este foarte sănătoasă, în special pentru cei care depun efort fizic intens. Dar tu, pentru că nu mergi la sală, nu depui efort, eu ți le-aș scoate ție, pentru că e sursă bogată de carbohidrați, adică de zaharuri, și aș rămâne pentru tine, uite, pe alte fructe. Fructe de pădure. Fructe de pădure, da. Deci tot ce e afine, cătină, zmeură, toate astea. Da. Rămânem cu ele. Deci din pădure am venit, în pădure mă întorc. Exact. Iaurtul, uite, putem păstra iaurt grecesc. Da, scuze, da. Putem păstra iaurt bogat în grăsimi. Asta cu 0% grăsimi? Asta care dietetic îl dăm, că nu ne interesează. Așa. Deci, practic, noi vrem să aducem aport de grăsimi. Zi-mi astea cu biscuiții ăștia. Biscuiții ăștia mâncam cu lapte când eram copil. Dar nu mai ești, uite, fii atent. Ce scrie aici? Nu mai sunt copil, deci ești adult. Deci nici măcar pentru copil. Pentru copilul din tine. Te-ai făcut mare, nu mai ești mic, bebeluș. Da, așa este, multă lume îmi spune. Ies la pensie curând, dar am uitat. Da. Deci asta dăm. Și biscuiții și fulgii aceia îi dăm. Și așa îi dăm? Îi dăm. Nu și e... păcat că arată așa. Avem drăguț. Atâtea alte alimente sănătoase care chiar aduc și chiar fac diferența, da? Am înțeles. Să ne subțieze, da? Gata. Să fim în formă și să fim pregătiți pentru mare, pentru soare, pentru... Pentru viață, în general. Nu, pentru botezuri. Anca, mulțumesc tare mult. Eu mulțumesc. Te așteptăm în fiecare luni să ne explici cum să facem ca să fie bine, să nu fie rău, cum spunea așa un e, clasic. Așa e, mulțumesc frumos. Data viitoare să știi că nu vin cu catalog de note, eu am un alt fel de catalog. Perfect. Ca să te întăresc și să te împuternicesc. Mulțumesc, mulțumesc tare mult.